Salutare și bine v-am găsit pe canalul FVE Blog. Astăzi voi testa un modul Buck Boost Converter cu XL6019. După cum spune și numele, acesta coboară, dar și urcă tensiune de la intrare. Specificațiile tehnice prezentate pe AliExpress al acestui kit sunt următoarele. Tensiunea de intrare poate fi între 5V și 32V, tensiunea pe ieșire poate fi între 1,3 și 35V, curentul de pe intrare poate fi de maxim 4A, iar curentul de pe ieșire de maxim 1,5A. Puterea pe ieșire poate fi de 20W, însă cu radiator pe integrat, pe acest XL6019, poate până în 25W. Eficiența de până în 94%. Acestea fiind datele tehnice teoretice, conform AliExpress. Înainte de a trece la testele practice, să explorăm puțin partea electronică al acestui kit. În zona aceasta avem intrarea, aici avem ieșirea, un semi-reglabil multitură în zona aceasta de 10 kΩ pentru reglajul tensiunii, două inductoare de 33 de microhenry. Pe intrare am observat că există o diodă Zener M4 de 39 de volți, fiind în paralel pe intrare, lipită ca diodă Zener, practic minus pe anod și plus pe catod. Probabil folosită pentru protecție la supratensiune pe intrare. Condensatorul de pe intrare de 220 de microfarads la 35 de volți, eu aș fi pus măcar la 50 de volți. Și vedeta principală, integratul XL6019-1, un condensator ceramic în zona aceasta, o diodă Schottky SS56, sper că vedeți denumirea diodei, condensatorul de pe ieșire de 220 microfarads la 35 de volți, iar pe ieșire avem un filtru LC trece jos, inductorul de 2,2 microfarads și în paralel un condensator ceramic, cel de aici. Și cam asta e, nu avem niciun LED ceva. Pe anumite kituri exista un LED pentru a indica faptul că kitul este alimentat. Pe acesta în niciun caz nu există. Spatele kitului, să vi-l arăt. Și îmi place faptul că kitul se poate prinde prin două șuruburi, zona de prindere, aici și aici. Îmi place, unele kituri nu au așa ceva și îmi cam displac pe tema aceasta. Să continuăm cu testele practice. Vom regla în gol tensiunea de la intrare și tensiunea de la ieșire. Haideți să reglăm pe cea de la intrare prima dată. Aici am observat un lucru bizar la tensiunea minimă, adică practic sub tensiunea de 5V. Ne spune că putem alimenta de la 5V în sus, dar dacă vom alimenta la tensiune mai mică, să spunem din greșeală, avem sub 4V. Și o să vedeți ce se întâmplă la ieșire. Acest multimetru, voltmetru, este atașat la ieșire. Ați observat? Avem la ieșire 31,7V. 36. Prima dată când am observat acest, nu știu cum să-i spun, defect bizar, am vrut să vi-l arăt. Trebuie totuși să știți. În cazul în care cumpărați acest kit, trebuie să cunoașteți acest lucru. Este foarte important. Dar mare atenție că această creștere a tensiunii pe ieșire, când alimentăm la 3V și ceva, este numai în gol. Dacă avem un consum pe ieșire, este în regulă. La peste 3,7V, care e punctul critic? Deci la peste 3,3V își revine, este în regulă. Bineînțeles, putem alimenta până la 32 de volți pe intrare. Hai să creștem până la 32. 32 pe intrare. Să scădem la 12V pe intrare. Iar acum vom regla pe ieșire. Să vedem tensiunea minimă. De 1,25. Să vedem și tensiunea maximă. Reglează în regulă, destul de rapid, dar poți regla și fin, e în regulă. Din acest semi-reglabil multitură. Am ajuns la 24. Ne spune că poate regla până în 35 pe ieșire, nu? Crește mai mult.
What? 40,5. Iar acel condensator electrolitic de pe ieșire e până în 35 de volți. Da. Nu prea e bine, dar nu. Oricum, la tensiunea respectivă, nu prea poți utiliza kitul de față. Până cred că mai mult de 100-200 de mA nu poți trage. Bineînțeles că o să vedeți câteva teste un pic mai târziu. Să continuăm cu măsurarea și calculul eficienței. Voi folosi acest electronic loader pe post de sarcină variabilă. Bineînțeles că vom fi atenți la puterea pe ieșire și puterea pe intrare pentru a calcula eficiența. Formula este următoarea. Împărțim puterea de pe ieșire la puterea de pe intrare și apoi înmulțim cu 100. Și așa ne dă eficiența în procente. Practic, cât la sută din puterea de pe intrare este folosită la ieșire, restul pierzându-se prin căldură. Vom începe cu 5V pe intrare. Veți vedea afișajul sursei mele de laborator liniare în zona aceasta, în colțul din stânga sus, iar pe ieșire v-am spus că ne uităm la ecranul acestui electronic loader. Deci 5V pe intrare și 5V pe ieșire, deși aici nu prea e relevant, ca să spun sincer, cine naiba ar regla pe ieșire aceeași tensiune ca la intrare. Da, în fine. Să începem. Vom regla la o putere medie, nici prea sus, 5,2W pe ieșire, iar pe intrare 7,15W și ne dă o eficiență de aproximativ 73%. Am reglat la 9V pe ieșire, aceeași tensiune pe intrare de aproximativ 5V, avem 8,1W pe ieșire și aproximativ 11,5W pe intrare, eficiența de aproximativ 70%. Aceeași tensiune pe intrare de 5V, la ieșire am reglat la 12V, puterea pe ieșire aproximativ 8,2W, pe intrare de 11,3W, eficiența de aproximativ 72%. Am reglat la 24V pe ieșire, avem pe ieșire 6,4W, pe intrare aproximativ 8,2W, o eficiență de aproximativ 78%. La 32 de volți pe ieșire, avem 7,4W pe ieșire și aproximativ 10W pe intrare. Eficiența de aproximativ 74%. Am mărit tensiunea de pe intrare la aproximativ 9V. Pe ieșire am reglat la aproximativ 5V. O să încercăm să reglăm pe ieșire undeva între 10 și până în 15W, nu mai mult. Practic jumătate din cât poate acest kit, teoretic. Avem pe ieșire aproximativ 10,4W, pe intrare aproximativ 14,2W, eficiența de aproximativ 73%. Am reglat pe ieșire la 9V, avem pe ieșire aproximativ 9W, pe intrare aproximativ 11W, o eficiență de aproximativ 82%. Abia acum am început să depășim 80% eficiență. Iar acum la 12V pe ieșire, aproximativ 10,5W pe ieșire și 12,7W pe intrare, eficiența de aproximativ 82%. Am modificat la 24 de volți pe ieșire, puterea pe ieșire de aproximativ 11,7W, pe intrare de aproximativ 14,1W, eficiența de aproximativ 83%. La 32 de volți pe ieșire, aproximativ 13,2W pe ieșire și 16,2W pe intrare, eficiența de aproximativ 81%. Am modificat din nou tensiunea de pe intrare la 12V, pe ieșire vom începe cu 5V, avem aproximativ 10,1W pe ieșire și 13,1W pe intrare, eficiența de aproximativ 77%. Văd că aici a scăzut sub 80%. 9V pe ieșire, 11,7W pe ieșire și 14,1W pe intrare. Eficiență de aproximativ 83%. Am reglat la 12V pe ieșire, avem aproximativ 11,2W pe ieșire și 13,2W pe intrare. Eficiență de aproximativ 85%. Am modificat la 24 de volți pe ieșire, aproximativ 11W pe ieșire
și 13,2W pe intrare. Eficiență de aproximativ 83%. Să verificăm și la 32V pe ieșire, 9,1W pe ieșire și 11,3W pe intrare, o eficiență de aproximativ 80%. Am schimbat tensiunea de pe intrare la 24V, pe ieșire la 5V, avem aproximativ 10W pe ieșire și 12,5W pe intrare, o eficiență de 80%. 9V pe ieșire, 12,6W pe ieșire și 15W pe intrare. Eficiența de aproximativ 84%. La 12V pe ieșire, 12,4W pe ieșire și 14,8W pe intrare, o eficiență de aproximativ 84%. Am modificat la 24V pe ieșire, avem 15W pe ieșire și 18,3W pe intrare, o eficiență de aproape 82%. Am reglat și la 32V pe ieșire, 17,5W pe ieșire și 21,5W pe intrare, o eficiență de aproape 82%. Am reglat pe intrare la ultima tensiune de 32V, pe ieșire vom începe cu 5V, pe ieșire avem aproximativ 11,5W, pe intrare aproximativ 14,7W, o eficiență de aproximativ 78%. Am reglat la 9V pe ieșire, avem aproximativ 13,3W pe ieșire și 16W pe intrare, o eficiență de aproximativ 83%. Să continuăm și la 12V pe ieșire, avem aproximativ 12,2W pe ieșire și 14,8W pe intrare, o eficiență de aproximativ 82%. Să verificăm și la 24V pe ieșire, fiind ultima tensiune, nu mai reglez și la 32V, pentru că nu mai are sens cu tensiunea de pe intrare la 32V. Avem aproximativ 15W pe ieșire și 18,5W pe intrare, o eficiență de aproximativ 81%. Înainte să trecem la măsurarea ripple-ului, aș vrea să vă mai arăt un lucru, acela că, da, kitul acesta este un buck boost converter, adică tensiunea de pe intrare o și urcă, doar o și poate coborî. Am observat o chestie că pe intrare curentul nu prea se apropie de cel de 4 A, care este spus pe AliExpress, și mai degrabă spre 2 A. 2 A și ceva până în 3 A maxim. Să reglăm pe intrare la aproximativ 9V, iar pe ieșire să spunem că folosim, nu la 24V și reglăm la 12V. Pe undeva pe aici. O să punem suplimentar și niște radiatoare pe integratul XL 6019. Unul aici. O să punem și pe inductoare, deoarece am observat că se cam încing și ele ajung pe undeva pe la 70 de grade, 60-70 în funcție de cât curent cer pe ieșire. Și în zona asta e ok. Imaginați-vă că aici este în aer liber și se încălzesc la aproximativ 70 de grade. Dar dacă ar fi într-o cutie închisă. În fine, asta e părerea mea personală. Bun, să spunem că îl folosești ca un boost converter, adică un ridicator de tensiune. Ai 9V și ai nevoie de 12V. În cazul acesta, pe intrare la 1 A deja se apropie de limită. Nu stau să vă arăt acum, e destul de dificil că trebuie să aștept în timp, dar tensiunea de pe ieșire scade odată cu creșterea temperaturii de pe integrat și de pe acele inductoare. Probabil inductoarele intră în saturație și mai departe scade tensiunea de pe ieșire. Mare parte respectă acel curent de 1,5 A de pe ieșire. Doar că pe intrare nu prea pare să ajungă la acei 4 A. Să reglăm la, hai să spunem, 19V. Pe undeva pe aici. Nu prea contează. Da? Deja scade pe ieșire.
e stabilă undeva până aproape de 1 amper. Și pe intrare nici măcar nu ajungem la 4 amperi. Da? Bineînțeles, reglăm și la 12 V pe intrare. Să spunem că avem 12 V pe intrare și dorim să folosim la 24 de V pe ieșire. 24 de V. Da, știu, trebuie să ne limităm pe ieșire 20-25 de W. Asta înseamnă undeva aproape de 1 amper. Avem radiatoare pe integrat și pe cele două inductoare. Asta înseamnă că am putea să creștem puterea până la 25 de W pe ieșire, adică 1 amper. Să vedem acum. Da, deja aproape de 25 de W începe să scadă tensiunea de pe ieșire. Observa că pe intrare, practic, acel curent limită e undeva pe la 2 amperi. 2 amperi și ceva. Rare ori ține mult timp la un curent de spre 3 amperi. Practic niciodată. Trebuie să ai maxim curent pe intrare de 2 amperi și un pic, cam 2 amperi. Și stabilitatea tensiunii pe ieșire la 24 de volți și alimentată la 12 volți e undeva pe la 0,6 amperi. 0,6-0,7 amperi să spunem. Dacă cere mai mult de 0,6 amperi, tensiunea de pe ieșire nu mai e stabilă. Va scădea odată cu creșterea temperaturii pe integrat și pe cele două inductoare. La 32 de volți nu mai spun că ești limitat pe undeva pe la 0,4 amperi. Da, dacă ai un circuit care cere 100-200 de miliamperi maxim, să spunem că ai putea fi mulțumit de acest kit. Dar vom vedea. Sunt curios un pic mai departe să vă arăt și ripple-ul. La faza asta cu măsurarea ripple-ului, uitasem să apăs pe înregistrare și aproximativ 1-2 minute am vorbit degeaba. Așa că trebuie să o iau de la zero. Deci, să continuăm cu măsurarea ripple-ului de pe ieșirea acestui kit cu XL6019, reglând pe ieșire la 5 V și la 24 de volți. Pe intrare avem aproximativ 12 V. Să vă arăt. 12 și foarte puțin. Da, 12 volți. Acum înregistrează, nu? E bine că crezut că am vorbit chiar degeaba. Să reglăm curentul la aproximativ 1 amper. Nu mai mult. Pe ieșire avem un riplu de aproximativ, să spunem, 250 de mV vârf la vârf. Între 200-250 de mV vârf la vârf. Vom crește la 24 de volți. 0,7 amperi, 700 de mA și pe ieșire avem un riplu destul de măricel de 350 până în 400 de mV la vârf. Să continuăm cu simularea unui scurt circuit pe ieșire. Am reglat la 5 V, pe intrare avem 12 V, nu vă mai arăt. Eu am pus niște ochelari pentru orice eventualitate. Ochelari de protecție. Prima dată în gol, să vedem dacă supraviețuiește. Avem scurt. Și își revine. Iar acum vom regla pe ieșire la aproximativ 1 amper. Să spunem pe aici. Să simulăm scurtul. Și își revine. Avem protecție la scurt circuit. La sfârșit, să tragem și concluziile în privința acestui kit Buck Boost Convertor cu XL6019. Eficiența, să spun sincer, m-a dezamăgit, deoarece nu respectă, așa cum scrie pe AliExpress, de până în 94%. Cel mult se apropie de aproape 85%. Deci avem o eficiență între 70 și 85%. Mai departe am măsurat și ripple-ul. Acesta, să spunem că ar fi spre acceptabil,
Nu o să spun că este rău, adică gen nu depășește 500 de mV vâr la vârf, dar nici nu e cum i-ar fi plăcut mie de până la 100 de mV vâr la vârf. Alimentăm circuitul la 12V pe intrare și pe ieșire la 5V cu 1 amper 250 mV vâr la vârf, iar la 24 de volți și 0,7 amperi, că atât poate, kitul de față, avem un riplu de 350 mV vâr la vârf. Mai departe, am măsurat separat, chiar dacă v-am dat câteva secvențe în acest episod, am verificat practic curentul maxim pe ieșire în funcție de tensiunea de pe intrare și tensiunea de pe ieșire. Și poate între 3 amperi și un maxim de 0,2-0,3 amperi. Testele de față au fost făcute ținând kitul acesta la fiecare testare, fiecare curent, minim 10 minute. Vă dați seama că de câte ori? 1, 2, 3, 4, 5 și cu încă 5. Aici avem lipsă. De 24 de ore, asta înseamnă mai bine de 4 ore, minim 4 ore, deoarece au fost cazuri când am testat aproape 20 de minute. Am ținut mai mult pentru că l-am uitat. Și am verificat, iar tensiunea a rămas stabilă. Bineînțeles că l-am supravegheat destul de des, că eram lângă el, și odată ce scădea tensiunea pe ieșire, am mai scăzut din curent. Astfel încât unde a rămas tensiunea stabilă pe ieșire, acolo am notat curentul. Deci avem 1,3 amperi aici, 0,8 amperi în cazul acesta. Dacă creștea mai mult, tensiunea de pe ieșire devenea instabilă, scădea. Încă un lucru de menționat, că testele au fost făcute punând radiator pe acest integrat și pe cele două inductoare. Deoarece se încălzesc destul de puternic, nu mai stau să măsor temperatura, dar am observat că pe undeva pe la 60, 70 până 75 de grade Celsius. Tabelele acestea o să le atașez și în descriere, în cazul în care doriți să vedeți mai în amănunt. Cam aici se termină episodul de azi privind testarea unui buck boost convertor cu XL6019. Dacă v-a plăcut, nu uitați vă rog de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!